documente. Și mai faci și gimnastică pe deasupra. Mai faci și sport? Ai ochi albaștri? Zic că am dus pe verde. Să duci pe verde? Da. Ești tu frumos. Hai, pui. Zâmbești? Unde-i zâmbetul ăla? Da, erai tu fericit, așa? Așa. Da, spune ce ai vrea. Să mă tragi un pic de păr? Tu prinzi ceva? Spune. Așa, zi, mai tare, mai mult. Mai mult, mai mult. Da. Auzi, în loc să mă imite el pe mine, îl imit eu pe el. Da. Așa. Așa. Ești vesel, scumpul meu. Ești vesel. Ești vesel. Odihnit. Un pic de sport. Ce mai facem acum?